Bine ați venit la nou vlog. Suntem aici la Neptun. Și azi o să vizionăm trenuri de la CFR Călători și una de la Transferoviar Călători. Bun. Aici se numește Neptun Haltă, de fapt. Neptun, cealaltă gară este în periferie. Dar cum zic Neptun? Că cred că trenul se oprește doar aici. Hai să trecem la video. E un tren CFR Călători care vine în 3 minute, una 70 de minute și Transferoviar Călători, e trenul meu, care vine 42 de minute. Hai să trecem în video neapărat. Ne vedem când vine trenul. Trenul acum bate bariera de la Neptun. Parcă se vede locomotiva, cred că e un GM. Cred că e locomotiva, e GM. Da, e GM, e GM. Trenul ăsta care vine de la Constanța pleacă la Mangalia. Trenul ăsta care vine pleacă la Mangalia. Una, două, trei, patru, cinci, șase, șapte. 7 vagoane. Tren. Asta e un tren. Da, e un tren foarte, este puțin lung. Care pleacă trenul ăsta care este un regio ceva care pleacă la Mangalia. Acum claxonează GM-ul și trenul ăsta care pleacă acum, pleacă la Mangalia. Șapte vagoane are, 7 vagoane. Este puțin lung trenul. Trenul ăla de-abia a plecat, care pleacă la Mangalia. Asta e tren care pleacă la Mangalia. N-am văzut un tren așa ceva lung. 7 vagoane are. N-am văzut așa ceva. De obicei vinea cu 2 sau 3 vagoane. Imediat. Este puțin lung trenul. Acum am făcut dreapta și merge către Mangalia. Noi avem tren cu Transferoviar Călători. Bye bye. Deci să pauzez video că trebuie să vină și aia de la Constanța. Cred că e un Sulzer. Trenul de-abia a plecat, care este un regio, e un regio care pleacă la Mangalia.
E un tren personal, se numește. Se oprește la toate stațiile. Exposezi video chiar acum. Următor tren este tot un CFR care care pleacă de data asta la Constanța. Da, desigur, trebuie să pauzezi chiar acum. Din nou bate bariera. De data asta vine de la încoace. Vine din partea cealaltă, care pleacă la Constanța. E tot un CFR. Partea aia. Imediat vine. Vine din coace. Haide trenul! E un GM! Tot un GM! Este un GM, se numește. Dați-vă! Asta e un CFR, e un tren CFR care pleacă la Constanța. Una, două, trei, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 vagoane are. Wow! De fapt e București Mangalia. Copiii ăia merg cu trenul ăsta. De ce ei merg cu trenul ăsta? Auziți, sau ce la Constanța? Știți dacă la Constanța? Da, se duce. Pa! Este combinat cu București. Trenul ăsta, care este CFR Călător, pleacă la Constanța, este combinat cu București, Nord. Trenul meu trebuie să vină după ăsta. E un GM. Acum claxonează GM-ul. Pa, pa! Bye, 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 bye. Bye, bye. Bye. Trenul ăla care pleacă, acum pleacă la Constanța și București, Nord. Trage fum acolo. Urmează trenul meu de București, tot de București. Trenul ăla a plecat. Pleacă la Constanța și București. Că este un tren care e atașat. Urmează trenul meu, Transferoviar Călători. Bye bye, bye bye, bye bye. E că tot
Transferoviarul vine tot aici. Trenul a părăsit Neptunul. Trenul a părăsit Neptunul și Olimpul. Olimpul are gară, dar e abandonat. Trenul a părăsit Neptun și Olimp. Copiii ăia care se uită la mine, cred că sunt abonații mei, cred. Cred că sunt abonații mei. Trenul a părăsit de tot. Acum urmează transferoviar. Trenul a părăsit de tot. Este ca Costinești. Deci pauzez video chiar acum, pentru că da, urmează transferoviar. Copiii ăia care s-au uitat la mine, cred că sunt abonații mei, cred. Că poate că i-a plăcut trenurile cred că i-a plăcut Trainspotting. Am făcut și în Arad, și în Bârlad, și în București, am făcut și în Costinești, Forie Nord. Brașov n-am postat-o încă, că am făcut un video lung la Trainspotting la Brașov, dar asta este a 7 ore când fac Trainspotting. Acum e Neptun după Brașov. Acum, da, o să postez și aia de Brașov. Hai că te pauzez video. Imediat vine trenul nostru. Trenul ăla care vine, este un Regio ceva, care pleacă la București Nord. E un tren feroviar călători. Ai uitat? Imediat nu vine. Imediat vine. Imediat vine, cred. Nu, n-am văzut. Uite, un automotor nou. E un tren foarte rapid. Asta e un transferoviar călători. Este foarte nou ăsta. Este un transferoviar călători care pleacă la București Nord. Este trenul meu ăsta. Este foarte rapid. Să chit video. Pa, pa!